Vă salut, dragi prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă spun bun găsit! Astăzi vorbim despre gând și rezonanța ocultă. Vă prezint în minutele următoare câteva aspecte legate de influența procesului de rezonanță ocultă asupra vieții noastre. Informații oferite cititorilor săi de blogul armoniacosmica.wordpress.com. Termenul de rezonanță este mai des întâlnit în domeniul fizicii, dar în ultimele decade, el a fost în mod gradat extrapolat în tot mai multe domenii ale cunoașterii. Această extindere se explică prin faptul că întreaga realitate poate fi descrisă în termenii de ritm, periodicitate, frecvență și mai ales energie. Având în vedere că știința actuală a constatat că toate fenomenele sunt reductibile la realități energetice, înseamnă că totul vibrează, sau altfel spus, rezonează pe diferite frecvențe energetice. Astfel, lumea este structurată de cele 5 forțe fizice fundamentale, respectiv gravitația, electromagnetismul, interacțiunea nucleară slabă, interacțiunea nucleară tare și forța de coeziune. Aceste forțe dezvoltă anumite câmpuri energetice. Așa cum arată teoria relativității a lui Einstein, materia, spațiul și timpul formează un continuum ce este descris în termeni energetici, ce implică un caracter rezonant și tocmai de aceea putem afirma că, de fapt, toate formele de existență reprezintă forme particulare de rezonanță. Însăși materia este o formă de energie condensată care rezonează într-un domeniu specific. Aceste câmpuri energetice fundamentale se constituie ca veritabile sisteme rezonante formatoare, morfogenetice, conform terminologiei savantului Rupert Sheldrake, și ele induc anumite caracteristici fizice și chiar biologice tuturor sistemelor existente subordonate. Aceste influențe se induc precis pe baza anumitor frecvențe de rezonanță ce se transmit de la un sistem rezonant emițător la un sistem rezonant receptor atunci când acestea se află acordate pe aceeași lungime de undă. Înțelegerea principiului rezonanței oculte este cheia cunoașterii conștiente. Este deosebit de important să constatăm că știința actuală a descoperit că și noi înșine, ca ființe umane, suntem asemenea sisteme de rezonanță. Noi experimentăm lumea prin intermediul percepției celor 5 simțuri, care se realizează tocmai pe baza fenomenelor de rezonanță. Putem percepe un anumit stimul exterior doar atunci când simțurile noastre sunt pe aceeași lungime de undă cu acel stimul, în gama spectrului cromatic, sonor, tactil și așa mai departe. Odată percepute prin simțuri, aceste informații sunt analizate la nivelul creierului prin anumite frecvențe cerebrale specifice. De asemenea, s-a reușit punerea clară în evidență, din punct de vedere științific, a faptului că atât gândurile pe care le emitem, cât și cele care ne vin, sunt în realitate energii vibraționale rezonante, aflate pe diferite lungimi de undă. Este acum bine fundamentată științific concluzia că mintea noastră operează prin fenomene de rezonanță și că mintea poate fi descrisă și analizată prin anumite stări de rezonanță particulare, înscrise în domenii măsurabile în funcție de activitatea desfășurată. Putem spune, pe baza faptului că existăm ca sisteme rezonante, că suntem, analogic vorbind, ca niște sui generis aparate de radio care preluăm în mod continuu energie și informații de la posturile emițătoare din universul apropiat, dar și din cel îndepărtat. Un fapt mai puțin cunoscut este acela că există o frecvență de rezonanță principală a ființei noastre, care depinde exact de modul nostru de a gândi. Există multiple experiențe care arată că modul nostru de a gândi ne influențează starea de sănătate și chiar produce efecte obiective și în afara noastră, în cazul fiecăruia dintre noi. Explicația faptului că mintea poate acționa asupra oricărei forme materiale este aceea că în timp ce substratul materiei este energia, substratul energiei însăși este compatibil cu conștiința și procesele mentale, așa cum arată ultimele descoperiri ale mecanicii cuantice. Așadar, fie că știm sau nu știm, fie că vrem sau nu vrem, prin orientarea propriilor gânduri, noi producem fenomene de rezonanță în viața noastră.
și astfel ajungem să ne modelăm viața, sănătatea și chiar să atragem anumite evenimente în funcție de gândurile pe care le manifestăm preponderent. De altfel, au devenit din ce în ce mai cunoscute concluziile care indică faptul, de exemplu, că devenim ceea ce mâncăm, devenim ceea ce gândim în mod preponderent sau devenim ceea ce iubim. Toate acestea se explică prin această dezvoltare gradată a unui mod predominant de a acționa, sau altfel spus, de a rezona, ceea ce atrage efecte precise, corespondente cu modul particular în care rezonăm prin tot ceea ce facem. Ceea ce stă la baza acestor procese este fenomenul de acord pe care îl realizăm prin orientarea gândurilor noastre. Atunci când gândim într-un anumit mod, ne plasăm pe o frecvență specifică de vibrație mentală și, păstrând analogia cu aparatele de radio, suntem acordați pe un anumit post. Pe baza acestui fenomen de acord se produce un transfer de energie și informație de la sistemul universal emițător în propria noastră ființă, văzută ca un sistem receptor. Pentru că transferul rezonant conține și informație, putem spune că rezonanța constituie totodată și un fundamental instrument de cunoaștere a oricărei realități asupra căreia ne acordăm mental pe frecvența ei specifică de existență. Este așadar esențial să înțelegem că aceste procese se produc în funcție de orientarea minții și a atenției noastre. Gândurile reprezintă cauze formatoare ce acționează prin rezonanță, modelând procese energetice care, la rândul lor, se răsfrâng asupra materiei. Este în acest context fundamental să conștientizăm că putem alege stările noastre de rezonanță sau de existență și ca urmare devine astfel evident de ce este necesar să cultivăm cu perseverență obișnuințele pozitive, benefice. Realizăm în acest fel că fericirea și nefericirea sunt de fapt stări ale minții, sunt atitudini interioare, și că ele nu depind neapărat de condițiile lumii exterioare, ci constituie exact cauza generatoare a ei, așa cum afirmă foarte plastic și aforismul, înțeleptul e fericit și în infern, pe când ignorantul suferă și în paradis. Putem diferenția astfel două domenii de studiu ale legii rezonanței. Primul este cel al fenomenelor studiate de fizica obișnuită, obiectivate de aparatura existentă în prezent în laboratoarele științifice. Al doilea domeniu este cel al realităților energetice și psihice subtile, ce definesc inclusiv natura umană profundă, domeniu ce nu poate fi pus deocamdată în evidență de aparatura modernă. În acest al doilea domeniu, procesele rezonante sunt în prezent cuprinse și cunoscute în ceea ce denumim ca legea rezonanței oculte. Însă chiar dacă aparatele moderne nu pot măsura direct frecvențele realității subtile, o serie întreagă de efecte pot fi obiectivate într-un mod indirect. Așadar, iată câteva experimente practice care evidențiază acțiunea tainică a legii rezonanței oculte. O aplicație a științei experimentale care evidențiază indirect procesele de rezonanță ocultă angrenate conștient sunt dispozitivele tip Brain Machine. Astfel, prin intermediul unui reper vizual sau auditiv, s-a urmărit legătura între indicatorii aparatelor și starea psihomentală a subiecților. S-a constatat că experimentele nu doar au arătat că există o influență certă a modului de concentrare a subiecților, dar experimentele în sine chiar i-au ajutat pe mulți dintre ei să-și acordeze frecvența cerebrală pe o stare particulară ce i-a ajutat substanțial, de exemplu, în procesele de vindecare. Așadar, prin orientarea constantă a atenției și a gândurilor noastre într-o anumită direcție, se realizează procese de rezonanță ocultă care conduc la o amplificare sau trezire a respectivei energii specifice din ființa noastră, care se acumulează în diferitele structuri vibratorii interioare. Este fundamental să înțelegem că, deși oamenii sunt identici din punct de vedere potențial, ca părți ce oglindesc în mod holografic totalitatea, ceea ce totuși îi diferențiază în toate calitățile și manifestările lor
este reprezentat de gradul de trezire a multiplelor rezonanțe lăuntrice. Prin conștientizarea și aplicarea fenomenelor de rezonanță ocultă, putem alege să accedem la o stare de armonie și împlinire ca ființe umane, realizând într-un mod conștient acordarea ființei noastre cu câmpurile fundamentale formatoare ale Universului. Acesta este, de fapt, în esență, secretul tuturor științelor spirituale care au existat în istoria adesea prea puțin cunoscută a omenirii. Științe ce realizau acest acord rezonant între om și univers într-o diversitate de forme. Un alt aspect foarte important, când fenomenele de rezonanță se produc la mai multe sisteme simultan, atunci ele intră în rezonanță și între ele, unele cu altele, și ca urmare, atunci când se atinge o așa numită masă sau frecvență critică, fenomenele de rezonanță care până atunci aveau o dezvoltare liniară, se extind brusc într-un mod exponențial, cuprinzând rapid toate sistemele rezonante. În acest sens, este semnificativ să menționăm experimentul care a rămas cunoscut ca experimentul celor 100 de maimuțe. El s-a realizat pe o insulă și a constat în procesul de inducere prin învățare a unui anumit comportament membrilor unei populații de maimuțe complet sălbatice. Acest proces se desfășura într-un mod liniar și destul de lent, maimuțele fiind învățate una câte una. La un moment dat însă, s-a constatat că atunci când s-a atins un anumit număr prag, ce a fost generic denumit 100, s-a produs brusc un salt cantitativ ce a făcut ca ulterior toate maimuțele de pe acea insulă, inclusiv cele care nu fuseseră deloc învățate acel comportament, să îl asimileze totuși cu cea mai mare ușurință, în mod spontan. Analog la scara întregii omeniri, dacă o masă suficient de mare de oameni își vor ridica destul de mult frecvența de rezonanță psihomentală cu sferele benefice de forță din univers, atunci aceasta va genera în mod cert un efect de salt rezonant foarte rapid al nivelului de conștiință, ce va cuprinde chiar și întreaga planetă. Pentru a ilustra puterea uriașă ce poate rezulta dintr-o asemenea punere în rezonanță ocultă a mai multor conștiințe umane, antrenate special în acest sens, este semnificativ să menționăm și un alt experiment care a avut loc la New York, în care un grup de 15 practicanți ai unei discipline spirituale tradiționale au realizat la unison, timp de 30 de zile, câte o oră pe zi, o anumită formă de meditație, cu scopul de a crea o ambianță cât mai benefică la nivelul întregului New York. Autoritățile orașului au fost sesizate să monitorizeze rata faptelor antisociale pe parcursul celor 30 de zile cât a durat respectivul experiment. Rezultatele constatate au fost impresionante. De-a lungul celor 30 de zile, numărul de accidente, furturi, agresiuni a scăzut semnificativ, iar după ce perioada experimentală s-a încheiat, acest număr a revenit la vechile valori de dinainte experimentului. O concluzie simplă, dar esențială, este că această modalitate de a rezona mental benefic, conștient angrenată la unison, este o cale extrem de rapidă și directă prin care fiecare dintre noi are în mod real posibilitatea să acționeze pentru binele unui grup chiar foarte mare de oameni și, bineînțeles, în mod implicit, pentru binele său personal. La această cale avem cu toții acces dacă ne organizăm în grupuri cât mai mari și mentalizăm la unison unele idei pozitive și armonizatoare care vor genera, prin rezonanța câmpului mental astfel creat, un efect transformator de o mare forță, eficiență și rapiditate, benefic și transformator pentru întreaga societate. Așadar, mai ales prin intermediul gândurilor, emoțiilor și sentimentelor noastre, care sunt bazate pe credințele și convingerile dominante pe care le avem, noi interacționăm prin rezonanță cu toate câmpurile energetice similare celor cu frecvența pe care o menținem lăuntric în mod preponderent. Ca urmare, tot ceea ce vibrează la unison cu energia noastră specifică va fi automat atras către noi și va deveni mai devreme sau mai târziu parte integrantă din viața noastră. Este însă important să subliniem că aceste aspecte se manifestă atât în bine cât și în rău.
Tocmai de aceea, dacă generăm și dezvoltăm în universul nostru lăuntric gânduri și emoții pozitive, de exemplu iubire, compasiune, iertare, altruism, optimism sau fericire, atunci aceste stări vor rezona cu energii de aceeași frecvență pe care le vor aduce în viața noastră. În mod analog însă, dacă vom genera și vom dezvolta în universul nostru lăuntric gânduri și emoții negative, precum ura, mânia, ranchiuna, pesimismul, tristețea, atunci ele vor rezona cu energii de o frecvență foarte joasă, dar pe care, de asemenea, le vor aduce în viața noastră. Aceste energii pe care le atragem astfel prin procesele de rezonanță ocultă vor determina în consecință un anumit tip de situații și evenimente cu care ne vom confrunta în directă legătură cu energiile pe care chiar noi înșine le-am manifestat. Astfel, atunci când gândim în mod preponderent că viața nu are niciun sens, că totul e în zadar și că avem o existență ratată, atunci exact acest lucru are cele mai mari șanse să ni se petreacă prin rezonanță, într-un mod care, în aparență, confirmă așteptările noastre pesimiste, dar pe care, în realitate, chiar noi l-am atras prin gândurile și sentimentele noastre. Dacă însă noi credem, de exemplu, că ne așteaptă o minunată relație de iubire, o stare de bogăție spirituală și o mare abundență exterioară, atunci avem toate șansele ca prin intermediul legii rezonanței oculte, chiar așa să fie, și să reușim tocmai prin atitudinea noastră să ne menținem mai mereu conectați la fluxul miraculos al vieții. Un aforism latin spune că omul inferior este omului tua culpa, iar omul superior este omului mea culpa. În traducere, aceasta înseamnă că omul inferior are întotdeauna pe cine să dea vina unei nereușite din viața sa și el nu se consideră niciodată vinovat. Omul superior își asumă însă întotdeauna situațiile în care încă nu a reușit, pentru că știe foarte bine că într-un sens mai profund, totul depinde de el însuși. Într-adevăr, tot ceea ce se produce în viața noastră depinde în ultimă instanță de propriile noastre intenții, gânduri și reacții. Iar în acest context devine evident că nu are rost să mai dăm vina pe alții pentru nereușitele noastre, ci să căutăm soluția în noi înșine. Așadar, prin prisma acestor aspecte, putem de asemenea să înțelegem mult mai ușor că atunci când ceva ne deranjează în ceea ce se petrece în jurul nostru, atunci este sigur că de fapt noi avem încă în propria noastră ființă un element de rezonanță cu acel aspect, sau cu alte cuvinte, putem spune că nu am rezolvat acea problemă în interiorul nostru. Mai mult, devine evident faptul că noi nici nu vom putea rezolva vreodată în mod eficient o problemă așa zis exterioară, atâta timp cât nu o vom soluționa mai întâi în noi înșine. De exemplu, atunci când ceva din exterior ne enervează, atunci înseamnă că încă mai avem activă în noi rezonanța furiei, cu care vibrăm la unison. În aceste condiții, bineînțeles că, enervându-ne, întreținem și chiar amplificăm această energie inferioară și destructivă din ființa noastră. La fel, atunci când constatăm că în viețile noastre există foarte puțină iubire, ceea ce ne face să ne simțim goi și seci sufletește, acesta este un reper foarte evident, prin prisma acestor aspecte pe care le evidențiem, că de fapt rezonanța noastră ocultă cu energia iubirii este foarte slabă, și că din acest motiv noi nu atragem evenimente, situații și oameni care să ne aducă această energie vibrantă a iubirii. Ceea ce avem de făcut în acest caz este să iubim noi cât mai mult și să dăruim iubire în mod necondiționat. Pentru că în mod cert, dăruind iubire, vom amorsa procesele de rezonanță ocultă cu energia iubirii. Iar astfel, energia iubirii se va amplifica în noi. În acest mod vom deveni capabili să iubim profund și intens și totodată vom putea să primim tot mai multă iubire și să fim iubiți în mod spontan de toți aceia care sunt și ei deschiși către această energie minunată. Atunci când avem acumulată prin rezonanța ocultă declanșată inconștient sau chiar conștient în aura noastră o mare energie a iubirii, multe dintre ființele cu care venim în contact vor simți în mod spontan pornirea să ne iubească. În felul acesta ne vom convinge că atunci când manifestăm și dăruim multă iubire,
primim apoi de la anumite ființe umane cu care suntem pe aceeași lungime de undă, iubirea pe care am dăruit-o. Înțelegem așadar prin prisma legii rezonanței oculte că, de fapt, dăruind, primești și cu cât ești mai zgârcit în dăruire, cu atât vei primi mai puțin, și aceasta nu doar în iubire, ci în orice altă dimensiune a vieții. Legea rezonanței oculte face ca, la nivel de cauză formatoare, atunci când dăruim, noi totodată să ne branșăm la un flux de dăruire mult mai vast, care ne face să primim chiar mai mult decât am dăruit. Simțind aceasta, pentru noi sentimentul de comuniune cu energia dăruirii ajunge să fie atât de împlinitor, încât el devine într-un anumit sens o bucurie în sine însăși. Aceasta ne face să putem dărui într-un mod complet dezinteresat față de o răsplată obișnuită, comună, pentru că ceea ce primim prin intermediul legii rezonanții oculte deja este oricum cu mult mai mult și mai împlinitor. Dintr-un punct de vedere mult mai concret și mai practic, este important ca atunci când ne hotărâm să aplicăm într-un sens benefic în viețile noastre legea rezonanței oculte, dar observăm totuși că încă mai suntem marcați de numeroase gânduri și tendințe negative. Este important să urmărim atunci să nu ne luptăm și să ne încrâncenăm împotriva celor tendințe joase, ci dimpotrivă, exact în conformitate cu legea rezonanței oculte, să urmărim să manifestăm cu perseverență gândurile și tendințele benefice opuse celor negative cu care încă ne mai confruntăm. Pentru că altfel, cu cât vom fi mai preocupați de tendințele rele din noi înșine, cu atât ele se vor amplifica și mai mult. De exemplu, dacă ajungem în situația unui conflict cu o altă persoană și să presupunem că aceasta ne jignește, atunci ai răspunde acelei persoane cu o jignire și mai mare, nu va face decât să ajungem să escaladăm un conflict care va tinde să ia proporții și să ne scape de sub control. Într-un asemenea caz, este cu mult mai înțelept să ne abținem de la a răspunde cu aceeași monedă. Și chiar mai mult decât atât, este mai bine să începem să manifestăm o stare de calm și cooperare prin care să dezamorsăm acel conflict și să aducem gradat lucrurile la o stare, sau altfel spus, la o rezonanță de armonie. Întotdeauna când vom răspunde unui lucru rău cu alt lucru rău, atunci se va produce prin rezonanță un rău mult mai mare. Însă, când unui lucru rău îi vom răspunde cu unul bun, atunci, dacă binele nostru este suficient de mare, răul inițial se va stinge. Această cale, care chiar este cunoscută sub numele de calea non-violenței, este însă, din păcate, foarte puțin înțeleasă și urmată în societatea actuală. Este semnificativ să menționăm în acest sens al aplicării greșite a legii rezonanței oculte că o linie de acțiune principală a mai multor guverne actuale este dată tocmai de sintagma lupta pentru pace. Istoria demonstrează însă că întotdeauna, mai devreme sau mai târziu, un război va atrage după sine un alt război și nici de cum pacea. De asemenea, asistăm la o năsprire tot mai mare a măsurilor de securitate, fiecare cetățean fiind privit prin această mentalitate ca un potențial infractor. În contextul aplicării legii rezonanței oculte, este însă evident că starea de pace și echilibru, atât la nivel individual cât și la nivelul întregii societăți, poate fi atinsă numai prin adoptarea, educarea și cultivarea unei atitudini axată pe cooperare și nu pe război, pe unitate și nu pe separare, pe iubire și nu pe suspiciune sau ură. De asemenea, din punctul de vedere al legii rezonanței oculte, atitudinea de a ierta este extrem de importantă, pentru că ea nu doar că ne eliberează de povara unei stări negative pe care altfel am fi menținut-o în noi, dar totodată iertarea induce și în cel iertat un proces de rezonanță ocultă care dezamorsează conflictul creat. Tocmai de aceea, așa cum toate tradițiile spirituale recomandă, este esențial să iertăm într-un mod deplin și total pe toți cei care ne greșesc. Tot ceea ce s-a petrecut în viețile noastre, fericit sau nefericit, este consecința legii rezonanței oculte. În realitate, noi înșine suntem adevărații creatori ai propriului destin,
Întotdeauna însă, ceea ce alegem să avem în viețile noastre trebuie, în sens figurat vorbind, să fi devenit mai întâi activ în noi înșine, pentru a genera în felul acesta o cât mai puternică rezonanță. De exemplu, dacă vrei să fii iubit, trebuie să trezești în tine iubirea. Dacă vrei să ai o viață plină de armonie, trebuie să trezești în tine armonia. Dacă vrei să ai pace, trebuie să trezești în tine calmul și liniștea. Ca urmare, pentru a împlini cu succes legea rezonanței oculte, este necesar să credem că am obținut deja ceea ce vrem. Dacă vrem ca rezultatele să fie rapide, atunci trebuie să credem de la început, cu tărie, că am obținut deja ceea ce dorim. Această intensitate a credinței este absolut necesară, deoarece, în realitate, starea de credință este o rezonanță foarte puternică. Este de asemenea important să înțelegem că, în același mod, și starea de îndoială este tot o rezonanță și ea poate să îndepărteze sau chiar să anuleze complet ceea ce ne dorim dacă facem aceasta doar într-un mod anemic și lipsit de încredere. Așadar, să reținem câteva chei practice ale aplicării înțelepte a legii rezonanței oculte. Concentrați-vă asupra ceea ce vă doriți și nu asupra ceea ce nu vă doriți, pentru că veți atrage prin rezonanță exact ceea ce evocați minții în câmpul conștiinței voastre. Trebuie să fiți mereu convinși, încă înainte de împlinirea concretă a dorințelor voastre benefice, că ele s-au realizat deja. Doar ceea ce credeți cu tărie din profunzimile inimii voastre are o mare forță de concretizare. Trăiți în mod anticipat o stare de fericire, mulțumire și recunoștință pentru împlinirea scopului pe care vi-l doriți. Dacă vreți să trăiți în pace, trebuie să deveniți voi înși vă pacea. Dacă vreți să fiți iertați, trebuie să deveniți voi înși vă iertarea. Dacă vreți să fiți iubiți, trebuie să deveniți voi înși vă iubirea. Dragi prieteni, mă opresc aici, dar dacă doriți să aflați mai multe informații, vă invit să vizitați blogul armoniacosmica.wordpress.com. Eu sunt Claudia Mesea Paraschivescu și vă mulțumesc pentru atenție. Numai bine, pe curând!